Bun găsit, dragele mele, dragii mei, din nou live aici la Ziarul de Sănătate, ediție specială dedicată doamnelor, dar nu doar, ele și domnii pot fi pe recepție, astfel încât să asculte multe informații și să ne fie bine să avem cu toții o primăvară frumoasă, o primăvară minunată. Astăzi vom vorbi despre sănătatea și frumusețea femeii acum primăvara cu doamna dr. Ruxandra Constantina, medic de familie, competență în apifitoterapie. Bine ai revenit, Ruxandra, să ai o primăvară superbă, senină. Mulțumesc. Cu zâmbet. Și vouă la fel, cu zâmbete, bucurii, sănătate și multe flori. Și așa cu flori, cum avem așa și frumoase noi. Cum avem și noi astăzi și ne bucurăm de ele. Spuneam, subiect, ediție dedicată în special doamnelor și domnișoarelor. Mâine este ziua noastră, la mulți ani, dragele mele. Spunem anticipat, să fiți sănătoase, fericite, iubite, răsfățate și să vă fie bine alături de partenerii voștri și de familie, desigur. Ruxandra, hai să vedem câteva sfaturi, lucruri pe care orice femeie, dacă vrea să aibă grijă de ea, să le poată face. Și discutăm apoi și de lucruri mai complicate, eu știu, care țin poate de mai mult timp, de investiții financiare, dar hai să pornim cu lucrurile pe care orice femeie poate să le facă pentru sufletul ei, pentru frumusețea și sănătatea ei. Da, acum știm că frumusețea vine din interior și este adevărat. Deci după mine vârsta este doar vârsta cronologică, da? Vârsta cronologică pe care o avem în buletin. Este o chestie de ani, da? Care numără însă trecerea irreversibilă a anilor. Spre deosebire de vârsta metabolică, este vârsta care, că vrem, că nu vrem, există niște modificări în structura organismului, metabolism, care se modifică odată cu vârsta. Și vârsta psihologică este vârsta pe care o simțim. Acum se spune că fiecare avem vârsta pe care ne-o merităm, pe care ne-o dorim, pe care ne-o simțim, așa este, dar degeaba să zic că am 50 de ani și eu mă simt, zic, dar eu mă simt ca la 30 de ani, dacă organismul meu este îmbătrânit printr-un stil de viață nesănătos, prin nerespectarea orelor de odihnă, prin stres extraordinar în familie, la locul de muncă. Deci, asta vreau să accentuez, că nu contează numai să vrem să ne simțim tinere. Trebuie să și facem ceva, știm că trebuie să ne pregătim pentru bătrânețe. Iar acum să știți că bătrânețea începe pe la 75 de ani, nu mai începe pe la 60 cum era înainte. Asta deci, e bine. Exact, trebuie să ne pregătim. A crescut foarte mult speranța de viață, dar întreb eu, oare a crescut și calitatea vieții? Nu întotdeauna, pentru că vedem că o serie de boli cardiovasculare, hipertensiune, accidentele vasculare, ne mai zicând de gastrite, de ulcere și afecțiuni chiar mai grave, cancere, care apar la vârste foarte tinere, ceea ce nu este normal. De ce? Pentru că la vârsta tânără predomină toate fenomenele de refacere, de regenerare, de construcție și atunci ce este de vină? Care este cauza? Ne uităm puțin împrejurul nostru, da? Stresul, poluarea, alimentația aditivată, chimicalele pe care ni le punem din ce în ce mai mult pe corp, ceea ce nu este bine. Cosmeticele folosite în exces, da? Care sunt pline de cosmeticele bune, conțin și extracte naturale, dar conțin foarte multe substanțe chimice care acționează puternic. Deci, doamnelor, haideți să încercăm să ne simțim bine în pielea noastră, dar să și acționăm, pentru că noi trebuie să avem grijă. Și se spune, Ruxandra, că arăți după o anumită vârstă așa cum ți-ai petrecut tinerețea, adică ai avut grijă de tine, sigur, vei arăta bine și după o anumită vârstă. Altfel, dacă nu ți-a păsat, așa este. Pentru că la 20 de ani, în mod normal, cu așa ar trebui să arătăm foarte bine, și nu? Natural. Și natural. Deci natural, exact. Până la 30-35, deci totul trebuie să fie natural. Multă lume mă întreabă, dar ce predomină? Care e cea mai mare influență? Stilul de viață sau genele? Contează foarte mult și genele. M-am convins. Deci genele, tot ce moștenim, în special de la mamă, se transmite, se transmite descendentelor. Dar aici, dacă nu avem o moștenire genetică foarte bună, dar eu printr-un stil de viață sănătos acționez, atunci putem să înclinăm balanța în favoarea noastră. În favoarea noastră. Să nu uităm, noi asociem îmbătrânirea cu apariția ridurilor, căderea părului, dar pete de fapt pigmentare. Procesul de îmbătrânire e celular.
Exact, celular pornește celular, de pe la 21 pic de ani. Da, nu? Dar ea este la nivelul celulelor nervoase, cardiace, osoase. Da, deci avem semne de îmbătrânire mult mai importante în interior până să apară în exterior. Să facem, să vă spun o chestie care este reală, deși ne face să zâmbim, s-a făcut un mare studiu pe 2000 de persoane, când simt femeile și bărbații că îmbătrânesc. Femeile au zis că încep să îmbătrânească pe la 28-29 de ani și mă uit la fata mea care are 27 ani, când mă gândesc că am 28 de ani, zic da, ești bătrână. Femeile asociază îmbătrânirea cu apariția primelor riduri, cu faptul că unele organe se mai lasă sub acțiunea gravitației, iar unele au spus că au simțit că îmbătrânesc când au început să aibă aceleași atitudini, idei ca și mamele lor. Da, deci 28-29. Da. Bărbații, în schimb, au spus că îmbătrânesc pe la 58-59, când apar primele probleme de potență, iar unii, mi s-a părut foarte simpatic, au spus că au simțit că îmbătrânesc când, ducându-se în restaurante sau la discoteci, muzica li s-a părut prea zgomotoasă. Da. Deci da, sunt diferențe. Drăguț. Sunt diferențe. Sunt diferențe și de mediul în care trăim. De exemplu, suedezii consideră că bătrânețea începe la 34 de ani. Suedia, țară foarte puțin însorită, lumea petrece foarte mult timp în case. Și grecii care au zis că bătrânețea începe pe la 53-54. Grecia însorită cu oameni care știu să trăiască viața. Deci contează foarte mult. Contează și despre asta o să vorbim și noi astăzi. Și, dragele mele, avem să vă oferim și două premii foarte bune, foarte utile, suplimente de calitate oferite de firma Zenith, producător de al nostru autohton din Piatra Neamț, un producător foarte bun care face produse de calitate. Deci astăzi o să vă oferim un acid hialuronic cu colagen pentru hidratarea din interior a pielei și un sod cu colagen, un superoxid dismutază din pepene galben, la fel pentru frumusețea pielii. Superoxid dismutază contribuie practic la reducerea aspectului de piele de portocal a pielii, deci la atenuarea, estomparea celulitei. Sigur, acest sod este una dintre cele mai importante, unul dintre cele mai importante antioxidant, sistem antioxidant al organismului. Fie că o luăm din pepene, din orzul verde, este foarte importantă, pentru că să știți, folosirea rațională a antioxidanților din alimentație sau din suplimente chiar ne ajută celula să încetinim procesul de degenerare a celulei, de îmbătrânire sau de îmbolnăvire a ei. Dar că vorbeam, iată, de suplimente, Ruxandra, ar trebui ca după o anumită vârstă să încerci cumva să-ți ajuți organismul și eu zic că da, și din exterior, exact, luând aceste suplimente, da. Bine, pe lângă o mâncare de calitate. Sigur, și o să dar dacă am putea să ne luăm numai din mâncare și din aer, ar fi perfect. Dar putem. Nu avem grădina proprie, nu toți avem bunici cu grădin și li vezi de unde să consumăm. Nu întotdeauna mâncăm la timp. Nu stăm într-o zonă pe vârf de munte unde aerul e nepoluat. Și atunci, în special după o vârstă, zic și spune, eu, Sandra, trebuie, ce vârstă? Eu zic că începând cu 40 de ani ar trebui să vedem pe unde avem deficite, ce probleme, ce dezechilibre metabolice, hormonale au început să apară, iar după 50, care oricum după 50 să știți că scade absorpția nutrienților din alimente, a vitaminelor, a mineralelor, și atunci organismul trebuie să folosim, ajuta. Bineînțeles, nu trecem în partea cealaltă, că sunt persoane care consumă 10-20 de suplimente pe zi. Total exagerat, iar dacă suplimentul nu e natural, atunci ne poate face mai mult rău decât bine. De aceea zic să profităm de suplimentele oferite de firma Zenith, pentru că sunt 100% naturale și eu mă bucur că am ocazia să vă răsplătesc fidelitatea oferindu-vă la fiecare ediție a noastră premii de calitate. Bun, hai să discutăm concret, Ruxandra, fiind primăvară, cred că n-ar strica să facem o cură de detoxifiere. De ce spun? Să profităm de toate verdețurile, de toată bogăția primăverii. Sunt și foarte gustoase și foarte sănătoase și te las pe tine să ne explici. Sigur, toate verdeturile și sper că fiecare zi care trece prețurile care sunt prohibite acum încep să se apropie de normal. Vorbim de urzici, ștevie, untișor, leurdă, ceapă și usturoi verde și tot ce ne oferă spanacul, da? Cât este
preferabil să le folosim cât de cât cele care se pot consuma crude, dacă nu, o fierbere scurtă la abur, facem piureuri, sunt foarte bune, deci au vitamine, minerale, fibre care ajută la reglarea tranzitului, ne cresc imunitatea, deci noi avem nevoie acum de hrana aceasta vie, pentru că am ieșit din iarnă care am consumat cu toții mai multă. Puțină grăsime, proteina animală, deci lăsăm acum puțin proteina animală. Și profităm de bogăția primăverii. Exact, punem brânzeturile, da? Lactatele acide, sana, chefir, iaurt, lapte bătut. Ca proteină în perioada asta v-aș recomanda chiar peștele, ar fi bine, că după aia vine perioada de Paște și o să intrăm din nou cu carne. Peste o săptămână intrăm și în post și atunci e foarte bine să mâncăm cumpătat și profitând, făcut în casă. Lucrurile de sezon. Bun. Vreau să citesc un mesaj. Au sosit deja foarte multe mesaje și vă mulțumesc că ne urmăriți și că ne scrieți. Anda Paula, uite ce spune Ruxandra. Am ascultat-o pe doamna doctor într-o zi despre detoxifiere și am urmat sfatul. Vreau să spun că sunt super încântată de sfaturi și am pus în practică cu produse de la Zenit. Deci toate sfaturile pe parte de detoxifiere și iată, Anda este încântată de rezultat. Mă bucur și eu, Anda, că sfaturile noastre sunt utile. Am primit foarte multe întrebări referitor la detoxifiere și am spus moderație, cumpătare, cere sfatul unui specialist, ajută. Doar să le facem cu produse naturale și urmând un stil de viață sănătos, nu folosind clizme laxative și alte bazaconii recomandate de unii falși naturopați. Da, iată, mare grijă. Îl salutăm și pe domnul Viorel Sârbu, care spune: îmi face plăcere fiecare apariție a dumneavoastră, pentru că îmi dă ocazia să admir frumusețea și să prețuiesc informațiile. Mulțumim. Din suflet, la mulți ani pentru ziua de 8 martie. Și o să facem o emisiune și cu vârstele bărbatului. Exact. Da. Dar oricum, tot ce discutăm noi astăzi legat de femei, sfaturile rămân valabile, iată, legat de alimentație. Absolut. Și pentru dumneavoastră, domnilor, pentru că vă vrem sănătoși alături de noi, sănătoși și frumoși. Și o familie fericită înseamnă o soție și o mamă fericită. Da, foarte bine punctat, Ruxandra. Bun, deci iată, vorbeam de detoxifiere, iată, o poți face blând, cu produse de calitate, produse... Și mod inteligent și medical, exact. Și ajută, pentru că acum toată perioada primăverii am spus o zi sau două pe săptămână mâncați hrană vie. Beți mai multe ceaiuri de acesta cu rol detoxifiant, de soc, toate care orz, sucul de orz verde, toate ne ajută și dacă avem o zi, două pe săptămână și mergem tot timpul anului, nici mai avem nevoie să mergem la centre speciale să ne detoxifiem. Da. Și mă gândeam la BioGreens, tot așa, supliment foarte bun de la Zenit. Sterulină, clorela, exact. Super, germen, lăstari, folosim și acum am uitat să spun de crucifere, varza albă, roșie, brocoli, conopidă, folosiți-le intens pentru că substanțele pe care le conțin detoxifică organismul, ficaturi, dar și au rol anticancerigen. Foarte important. Foarte important. Bun, și iată, având grijă un pic la dietă, reușim poate să scăpăm și de un kilogram, două în plus, pentru că de cele mai multe ori după ce ieșim din iarnă, constatăm că suntem așa un pic mai pufoși. Mai pufoși, special la burtică. Da, la burtică, ne ajută, da, foarte mult, pentru că ele intensifică toate aceste verdețuri, intensifică metabolismul, conțin fibre, deci îmbunătățesc digestia și atunci, bineînțeles, că ne ajută. Bun, mă gândeam, Ruxandra, spuneai tu că este important să știm că avem mai multe vârste, da? Vârsta biologică, practic atunci când te-ai născut și îți calculezi data. Aia nu prea putem modifica. Nu prea putem modifica. Publice, da. Vârsta psihologică, la fel aici cred că putem lucra astfel încât să ne fie bine și vârsta cronologică, practic vârsta pe care ți-o dau cei din jur, nu? Sau arăți ca la, deși eu pot să am 60, să arăt ca la 40, pentru că toate modificările din interiorul organismului meu nu sunt pentru o vârstă avansată. De ce? Pentru că am știut să mă păstrez. Pe corect. Lângă genetică, stilul meu de viață mi-a permis să am o vârstă metabolică, o vârstă biologică scăzută. Da, că sunt și situații în care vârsta cronologică nu e de partea ta, adică ai 30, dar poți arăta ca la 40. Da, deci poți să... Deci exact, depinde de exact. Noi cum deci ne păstrăm. Am zis, depinde nu neapărat de ani, ci depinde de vârsta
biologică și de cea psihică, psihologică, deci cum arătăm, dar și cum ne simțim. De asta e foarte noastră. Bine și atunci când ne privim dimineața în oglindă, nu? Este foarte important da, să ne placă nu, ce vedem. Da, după un sfert de oră, după ce ne aranjăm puțin, ne privim, nicio problemă. Corect. Hai să luăm pe categorii de vârstă, da? Pubertate, adolescență și apoi creștem așa, nu știu, câteva sfaturi, Ruxandra. Da, este foarte important, chiar mă refer la până la pubertate, la fetițe, să nu le considerăm neapărat, toată lumea le consideră niște mici prințese cărora li se cuvine orice, pentru că ele vor deveni la viitoarele adolescente, care vor pune foarte mult, o importanță mult prea mare pe aspectul fizic. Dar la pubertate, care acum începe din ce în ce mai, prima parte a adolescenței este pubertatea. La fetițe 10-11 ani, deci la băieței 12-13, exact, apar hormonii sexuali, exact, care determină apariția caracterilor sexuale secundare, a temperamentului. Și aici este foarte important, apare acea furtună hormonală care acum este foarte accentuată și înțeleg și de ce. Nu numai din cauza stresului, pentru că și copiii sunt supuși unui stres, din cauza alimentației. Carnea de pui, de porc, de vită, lactatele, conțin foarte mulți hormoni. Deci, ce și atunci facem? Influențează și atunci influențează foarte mult și le accentuează, da, acest dezechilibru hormonal. Este foarte important, trebuie să ne alegem cu grijă alimentația, în special la persoanele acestea care sunt în creștere. Foarte important să înțelegem, pentru că după aceea urmează etapa următoare cu apariția ciclului la fete, da? Până la 18-21 de ani, să zicem, când devin persoane adulte, când psihicul este perturbat, este instabil, când ne căutăm rostul, ne căutăm iubirea în viață. Apar tot felul de dezamăgiri. Exact, de... exact. Și apar turburile la fete foarte multe. Cred că nu a existat o persoană care să venit la mine și să nu fi avut o problemă de ciclu. Tot v-am spus, din cauza stilului de viață. Fie că este sau vorba cel puțin de... primele menstre care sunt da, la alea sunt, alea sunt domnișoare, okay, dureroase. Sunt dureroase, în timp de un an se poate regla, nu e nicio problemă. Vorbim după aceea, când apar tulburări, respectiv un sindrom premenstrual foarte accentuat, care necesită să luăm în fiecare lună antialgice, antiinflamatorii. Nu este normal. După aceea, primele zile, la fel cu dureri foarte puternice, cu hemoragii, alte fetițe prezintă amenoree, deci dacă până la 16-17 ani nu a venit ciclul, este o mare problemă. Mămicilor, mergeți la doctor, mergeți la un endocrinolog și vedeți de ce nu apare, poate să fie un sindrom al ovarelor polichistice, da, e posibil, sau alte probleme. Deci în perioada asta și în special la fetițe, pubertate, adolescentă, plantele ne ajută de recomandate de un medic apifitoterapeut, nu de magazin, de vânzătorul de la magazin, nu de cosmeticiene, cum am avut cazul, pentru că sunt plante care conțin estrogeni, trifoi, salvie, mărar, sunt plante care conțin progesteron, cum este vitexul, zmeurul. Și atunci noi trebuie să știm exact cum acționăm în funcție de simptomatologia fetiței cu aceste plante ca să reglăm balanța estroprogesteronică. Pentru că altfel pot să o dezechilibrez și mai tare. Și nu? Mai tare, exact. La fel acnea care poate apărea. Asta spuneam exact și la fetițe și la băieți. Apare mai mult în perioada pubertară adolescentă pentru că atunci este acea furtună hormonală cu hipersecreție de sebum. Și e foarte importantă, acnea are implicații asupra vieții sociale. Copiii devin deprimați, nu le rușine să iasă în colectivitate. Să comunice, încearcă să ascundă cu tone de far care nu fac decât să accentueze. Deci mergeți la un dermatolog, la un apifitoterapeut, să știți că există soluții și am tratat nenumărate, în colaborare cu dermatologul, atenție, am tratat nenumărate cazuri de acne, atât la fete cât și la băieți. La băieți este în plină ascensiune. La băieți, dar nu, că și sunt, că și la băieți în perioada și asta contează foarte mult. Spun eu. Contează foarte mult aspectul. După aceea se mai estompează. Dar da, în și perioada este o perioadă importantă în care ei oricum își conturează personalitatea exact. Și este păcat să aibă tot felul de
nu știu, să-și schimbe din cauza coșurilor, din cauza, exact. Adică atitudinea și modul de a fi, de a interacționa, de a comunica din cauza acestor da, coșuri. Da, deci trebuie e o perioadă extraordinară care își va de pune sensibilă. Amprenta asupra vieții ulterioare, să nu uităm, în perioada asta poate să apară obezitatea, care va duce la dezechilibre hormonale și metabolice extraordinare. Să nu uităm că este perioada în care fetele vor să aibă, să fie toate fotomodele și sânii urmează curele acelea de înfometare, dietele. La vârsta asta pot să aibă efecte groaznice, pe lângă tulburări hormonale, mai încolo, infertilitate. De multe ori se întreabă de ce nu rămân, deși n-au nicio problemă organică. Poate să fie o cauză. Apariția precoce a menopauzei cu osteoporoză, deci implicațiile sunt, deci nici kilogramele în plus și nici, dar nici curele diete acelea, drastice exact, și înfumetare exact. Și trebuie să avem și multe fete pentru organism. Multe fete m-au întrebat și mi-au scris la cum să facă să-și crească sânica. Acum faptul e o modă. Sânii și buzele modă, cât mai mari. Exact. Și tot ce e în plus este nesănătos. Și faptul că vor lua extracte de mărar, de salvie, acei fitoestrogeni, fără a fi recomandate de un medic, poate să fie să le facă foarte rău, pentru că dacă au o problemă, o mastoză fibrochistică la sân, au niște probleme ovariene, niște chisturi ovariene, au în familie antecedente de cancer, de asta, ei, fitoestrogenii ăștia luați fără recomandare, poate să vă facă rău. Deci, atenție! Chiar dacă vrem să ne accentuăm aceste caractere considerate ale femeii, feminitatea, trebuie să o facem și pe aceasta rațional. Bun, mai creștem un pic? Femeia mai după creștem. 30 de ani? Înseamnă că la 30 de ani e a doua tinerețe a femeii, când deja a doua este tinerețe? Este matură. Deci am trecut de mult de ea, Roxana. Este matură, echilibrată, dar simte nevoia în continuare de dragoste, de atenție, de romantism. 30 și 40 mie mi se pare o perioadă extraordinară pentru femeie, da? Să nu uităm, fertilitatea maximă este între 20 și 30 de ani. După 30-35 mai scade un sfert și iar mai scade un sfert, da? Deci profitați și dacă exact. Vă doriți să deveniți mămici, profitați cam de vârsta acum frumoasă. Până îți faci carieră, până îți faci mai familie, greu. Se ajunge la 35 de ani și de asta este o rată extraordinară a acestor procedee artificiale care sunt foarte bune, dar haideți să profităm de ce ne-a dat natura. Și sunt, să știți că sunt și terapii naturale atâta vreme cât nu aveți niște probleme organice la nivelul organelor genitale, sunt terapii care pot să crească fertilitatea. Bun, și pentru că e primăvară și vorbim și de frumusețe, nu doar de sănătate, mă gândeam că asta este vârsta la care fetele, domnișoarele, doamnele, depinde, deci 30 și un pic, încep să facă și tot felul de corecții pentru a rămâne tinere, cu acid hialuronic, botox. Ce părere ai? Mie mi se pare prea devreme, pentru că la vârsta asta încă organismul este în plină putere. Da, știu, da, se spune că să încep să le faci astfel încât ridul să nu apuce să se sape acolo. Nu că știu, pe urmă deja le mai faci. Mie mi se pare exagerat ca la 30 de ani să-ți bagi hialuronic și botox. Sincer, este atâta tinerețe și naturalețe și putem să profităm de asta încât este puțin exagerat. Pentru că observați că în timp toate se întorc împotriva noastră dacă le exagerăm. Dacă exagerăm, bun. Și apar dar mai și tulburările hormonale începând cu 30-35, să știți că apar ușoare dezechilibre hormonale care ne împing, manifestate spre anxietate, nervozitate, spre variații ale apetitului, ne putem îngreșa, spre tulburări, iar pot apărea tulburări de ciclu, în sensul vine mai des sau vine peste 35 de zile. Deci variațiile hormonale la 35 de ani cam încep să apară, nu la toate femeile, bineînțeles. Da. E foarte important aici mâncați cât mai natural. Puteți mânca și carne, este perioada în care avem nevoie încă de carne, de preferat din gospodării, pește, lactatele acide. Foarte bun că tot vorbeam de colagen, de aceste sub de susținere. Beauty Health mă gândeam ca supliment. Da. Pentru sănătate, luat pentru pe gură și pentru frumusețe, exact, și spuneai că sănătatea vine din interior. Exact, exact. Și este un supliment foarte bun, Beauty Health, la fel firma Zenith îl produce, mie îmi place foarte mult și ziceai de colagen, are și colagen. Sigur, și puteți să luați colagenul din piftia aceea.
care este foarte bună. Da, supa bun, de oase, deci colagen natural. Exact, să lăsăm oasele și să nu mai luăm carne de susată. Da, profităm. Tata și Dumnezeu să-l ierte, m-a obișnuit de mică să rod oase și într-adevăr n-am avut probleme cu pielea niciodată după 9-2 nașteri, dar n-am făcut nici vergeturi, încă stau bine. Da, deci iată, ăsta este secretul. Absolut, și apar tulburări, am văzut foarte des, de la 30-35 de ani, poate și generate de tulburările hormonale, probleme de circulație, picioare umflate, asociate de multe ori cu stază, cu varice, cu fragilitate capilară. Și aici este foarte important. Beți apă. Multă lume zice, mă umflu la picioare, beau cât mai puțin apă. Ascult. Cu cât bei mai puțin apă, cu atât organismul magazinează și se vor umfla. Beți apă, exact, folosiți suplimente care vă ajută, cum este de exemplu vitamina C, care întărește pereții capilare. Și avem iarăși la Zenith o vitamina C senzațională, naturală 100%, în doză. Exact. Folosiți resveratrolul, care cel mai bun este cel extras din coaja și sâmbure de strucure, în asociere cu seleniu, cu rodiu. Chiar ne ajută. Da. Și mă gândeam că am zis de injector cu acid hialuronic. Iată, poți avea și suplimentul cel pe care noi îl oferim astăzi cadou. Absolut. Poți să înghiți pastiluța și efectul este garantat. Da, eu de asta zic că dacă îți iei suplimentele naturale și un stil de viață sănătos din să timp, să ajungi la injector ajungi neapărat, la sau mai târziu. Mult mai târziu, da? Sigur. Sau același acid hialuronic pe care noi astăzi îl oferim ca premiu, în loc să înghiți capsula, poți să-ți faci ca o mască și să-ți pui în jurul ochilor și să acționezi. Sigur. Bun, iată, mici trucuri, încercăm aici să le aflăm pe toate astfel încât să rămânem sănătoase și frumoase. Mai înaintăm în vârstă? Deja mă bâlbui că tot înaintăm ajungem în vârstă și ajung. Ajungem pe la 40. Of, am trecut și de 40. Da, perioada 40-50, iară mie mi se pare o perioadă excelentă pentru că suntem în deplinătatea puterilor fizice, suntem sigure pe noi, încredere, avem experiență. Da, dar parcă încep anumite lucruri să mai scârție. Încep anumite lucruri să mai scârție și aici e foarte important, atenție, nu uitați de mișcare, la vârsta asta e foarte important că ne pregătim să trecem pragul de 50. Mișcare, dar și aici, mișcare rațională. Au fost foarte multe persoane care s-au dus la sală și la sală întotdeauna beneficiez de sfatul unui expert și au făcut un efort fizic, plus că au făcut diferite probleme și au rupt diferite și au întins ligamente, deci mai rău tendoane, au făcut decât să-și facă bine. Nu au reușit să slăbească, ci din contră, pentru organismul era sus. Deci și mișcarea trebuie făcută cea la sală cu dozată și foarte important, care nu ne dăunează, este mișcarea sub formă de plimbare, în ritm alerg, alergătură, role în aer liber, da? Acum, cumva este perioada în care se instalează menopauza, premenopauza. De obicei e sunt și cazul la 35-40 de ani când a intrat la menopauză, de obicei e premenopauza. Să știți că menopauza se instalează dacă timp de un an nu ați avut ciclu. Premenopauza înseamnă tulburări, devine câteodată de ciclu de două ori pe lună, câteodată în sare 2-3 luni, vine în cantitate mai mare sau mai mică. Aici e foarte important să și facem... poți cumva să-ți ajuți organismul sau ce poți face, ce poți lua astfel încât să prelungești cât mai mult și să... Da, putem să luăm extractele naturale, cum am spus, care conțin estrogen sau progesteron sau plante cu acțiune antiseptică, antiinflamatoare, cât de tip crețișoară, traista ciobanului, Angelica sinensis, zmeurul, vitexul, trifoiul roșu. Avem o paletă extraordinară, doar că trebuie să fie strict și chiar vă recomand în perioada asta să luați extractele naturale care să stabilizeze ciclul și simptomatologia care apare în această perioadă. Ruxandra, hai să răspundem și mesajelor, pentru că au venit foarte multe mesaje, sunt multe doamne, domnișoare, chiar și domni care se uită la noi. Vă mulțumesc din suflet și vă salut, îl salut și pe Sorin și vreau să o salut în mod special pe doamna Bibiana Stanciulova, am văzut că vă uitați doamnă la noi. Vă salutăm și vă dorim o primăvară minunată. Bun, hai să vedem. Uite, Constantina ne scrie, cum poți scăpa de celulită? Parcă spuneai că premiul pe care, cel de-al doilea premiu pe care astăzi vorbeam de acesta cu SOD, deci superoxidismutază din pepene și cu colagenul complex. În primul rând putem să luăm suplimente, bineînțeles,
pentru celulită este foarte important și toată lumea are celulită și nu e legată neapărat de faptul că suntem slabe sau grase. Mai tinere că nu sau facem sport, vârstă, da, că mâncăm nesănătos. Chiar și bărbații pot avea celulită. Da, dar mai puțin mai și puțin. La ei nu contează, că noi trebuie să fim da. Frumoase. Este foarte important stilul de viață, deci dacă veți mânca fast food, dulciuri, bombonele, chipsuri, snacks-uri, patiserie din comerț, sigur veți face celulită. Asta e clar, deci e foarte important să ne hrănim sănătos, apă, pe lângă apă, de exemplu, cu rol antioxidant, apă cu lămâie și ghimbir, e foarte important și drenează sistemul limfatic, da, toxinele. De asemenea, cum am spus, resveratrolul, iar este foarte, foarte benefic. Bun. Și sport și masaj. Masaj cu niște creme naturale nu elimină celulita, dar îmbunătățește aspectul pielii, asta este clar. Bun, o salutăm și pe Eliana Ursu, care spune, Ruxandra, am o nelămurire și în același timp o întrebare. De ce tenul meu este mai deschis dimineața, iar pe parcursul zilei capătă o nuanță mai întunecat? E, asta e o întrebare bună, nu știu, nu, e greu să mă gândesc poate acum de ce. Poate un dermatolog ar trebui să se sfătuiască, da. Altă întrebare, o salutăm și pe Raluca, după ce vârstă este indicat să folosim creme cu colagen? Foarte bună întrebare. Și în general, creme, de pe la ce vârstă ar fi bine să le folosim? Acum depinde și de ten, că dacă avem un ten uscat chiar de la vârstă tânără, bineînțeles că trebuie să-l hidratăm intens cu o cremă mai grasă, naturală. Dacă avem un ten acnei, trebuie să folosim numai creme speciale. Dar în general, eu zic că trăim totuși în mediul ăsta poluat, în care radiația ultravioletă e foarte puternică, mai ales acum vara. Deci începând cu un 30 de ani, eu zic că ar trebui să folosim creme, dar începând cu creme 100% naturale, da, creme foarte de calitate. Important. Și ce să conțină? Să conțină extracte din germen de grâu, de rodie, resveratrol, coenzima Q10, deci toate cremele în funcție de tipul de ten, folosiți-le. Bun, să știe că tenul uscat are tendința să se rideze mai ușor. Da, așa este. Cel gras la capitolul riduri stă mai bine, însă pot apărea probleme cu acnea. Da, da, da. Niciodată nu poți fi liniștit. Da, așa e. Uite, Raluca revine cu a doua întrebare. Doamna doctor a menționat orzul verde. De ce beneficii s-ar bucura corpul dacă am ține o cură cu orz verde și cât timp ar trebui să ținem acea cură? Acum nu știu dacă neapărat cură, adică să mănânci doar orz verde. Da, nu mâncăm doar orz verde pe o perioadă de timp. Asociem extractele, există tinctură de orz verde, există pulbere de orz verde, așa pulbere de orz verde bio pe care putem să o dizolvăm în apă, în iaurt sau să o preserăm pur și simplu pe salată. Deci doza ar fi cam o linguriță de două ori pe zi în prima parte a zilei, pentru că este foarte tonic. El în primul rând este alcalinizant, deci alcalinizează organismul, ne crește imunitatea, ne crește tonusul fizic și psihic, ajută la detoxifiere. Cam o lună de zile recomand eu o cură cu acest orz verde, pe care totdeauna trebuie să-l consumăm la distanță de masă. Da? Deci ori înainte de masă și după 30 de minute mâncăm sau la 3-4 ore după masă, ca să se absoarbe foarte bine. Bun, iată, să reținem aceste precizări. O salutăm pe Otilia Burlan, care spune: bună ziua, am primit premiul câștigat la emisiunea trecută, este natural și eficient, mulțumesc frumos, la mulți ani doamnelor, multă sănătate și bucurii. Îți mulțumim, Otilia, și ție îți dorim din suflet sănătate și o primăvară minunată, să te bucuri de cei dragi și să-ți fie bine. Vreau să, că am uitat, apropo de orz verde, știu că am avut la un anumit moment dat o perioadă mai stresantă, n-am consumat orz verde, mi-am determinat cantitatea de antioxidanți era redusă și vreau să vă spun că după 3 săptămâni de consum de orz verde, cantitatea de antioxidanți deja crescuse. Deci nu sunt simple povești. Foarte bună și această precizare. Anda Paula revine și spune: ceaiul verde anti-adipos îl pot consuma în loc de apă? Nu. Nu. Apa e apă. Dar ceaiul verde anti-adipos, atenție, ăla anti-adipos, nu știu, că sunt diferite combinații. Ce mai conține pe lângă? Ceaiul verde se poate consuma pe perioade de 3-4 săptămâni, precizez, după care faceți o pauză și consumați alt tip de ceai. Este bun, antioxidant, reglează digestia, elimină apa, ne tonifică, dar nu-l consumați imediat după ce ați mâncat, pentru că el scade absorpția de calciu și fier în organism și de asta vă spun, nu-l consumați mai mult de o lună de zile.
O salutăm și pe Aurelia Chira, care spune felicitări pentru emisiune. Îți mulțumim, Aurelia, și te întreabă dacă pe lângă Astragalus recomanzi și altceva pentru oboseală. Deci un alt produs, nu știu. Astragalus este o ciupercă care se poate da tot așa pe stimulare de imunitate, creșterea tonusului. Pentru ce vrea doamna? Pentru oboseală. Da. Sunt foarte multe produse care merg pe oboseală, cum ar fi sucul de orz verde, extractul de cătină, vitamina C. Depinde care este cauza oboselii. Este o astenie de primăvară? Este o anemie? Deci trebuie să aflăm cauza. Uite, te întreabă Iuliana Sârbu, cum ați determinat cantitatea de antioxidanți, că spuneai? Există mai multe posibilități. Eu o determin cu ajutorul aparatului de biorezonanță. Și tu faci biorezonanță? Da, sigur. Și biorezonanță, și iridologie? Absolut, ca evaluare, deci repet, și ca evaluare a stării Alexandra, generale. Unde poți fi de găsit la cabinetul tău? La cabinet mă găsiți pe pagina de Facebook Dr. Ruxandra Constantina, am și un blog și chiar vă aștept cu întrebări și comentarii. Și nu uitați, totdeauna când aveți o problemă de sănătate, pentru că tot avem acum o mare problemă cu autenticitate și falsitate, căutați totdeauna un medic, căutați-l, puneți, introduceți numele și căutați-l pe net și vedeți când ajungeți în cabinetul unui terapeut Vedeți dacă are și diploma aia de facultate, dacă are dreptul de liberă practică, e foarte important, pentru că există foarte mulți falși care lucrează în detrimentul sănătății dumneavoastră, în detrimentul medicinii naturiste pe care o fac de râs și în detrimentul medicilor care au și această specialitate de medicină naturistă. Da. Anda spune, deja m-ați pus în alertă cu menopauza la 35 de ani, ce ar trebui să iau să nu ajung așa de repede la menopauza, având păi, abia 32 de ani. Da, nu trebuie să vă speriați. Să știți că am observat femeile care intră de vreme la menopauză, de multe ori și mama și bunica a intrat de vreme, pentru probabil că se transmite genetic și știți cum e, există un anumit bagaj de ovocite care în momentul când se consumă, așa că nu trebuie, în momentul când apar, vedeți că apar acele tulburări de care am zis de premenopauză, atunci mergeți la un medic și stați de vorbă cu el și vă va recomanda niște produse. Până atunci, mâncați sănătos, deci renunțați la tot ce înseamnă aditivat din comerț, fast food, băuturi, patiserie din comerț. Nu știu acum ce ne scrie Mari Maria, am 32 de ani și de câțiva ani am menstruație, doar de 2 ani. Deci doar de 2 ani are menstruație și atunci doar forțat. Nu știu, cred că nu sunt suficiente informații ca să răspundem. Nu, și asta trebuie, bineînțeles, trebuie văzut care este diagnosticul și exact concluzia unui medic ginecolog sau endocrinolog. Da. Bun, o salutăm și pe Constantina Haina Roșie. Ce remedii ne recomandați contra rinitei alergice? Mă interesează pentru fetița mea în vârstă de 6 ani. Vă mulțumesc! Rinita alergică acum, de când acum a venit cu primăvara, căldura, cu praful, cu polenul, încep alergiile să înflorească arbori și arbuși și flori. E o mare problemă și e o mare problemă și pentru noi adulți, dar mai ales pentru copii. Dacă știți că al dumneavoastră copil prezintă în fiecare primăvară fenomene de rinită alergică, atunci de acum este momentul să nu mai amânați, să începem o terapie de desensibilizare până ajungeți la alergolog în plină criză, da? Pentru că există plante care au rol de detoxifiere, orzul verde, clorela, mesteacănu, coacăzul negru, măceșu și antialergic. Deci trebuie făcută o schemă cu terapii naturiste care să ne ajute să nu ajungem la crizele de rinită alergică, care la copii netratate știm, sau chiar de multe ori tratate, se transformă într-o bronșită astmatiformă și astmă. Și Aurelia Chira spune că are de la Zenit spirulină. Cum să o administrezi, ținând cont că nu în cură de slăbire dorește să o folosească? Dar spirulina nu e neapărat doar pentru cură de slăbire. Nu, spirulina este foarte bună în această perioadă, cu rol de detoxifier și numai în această perioadă. În general. Accelerează metabolismul, exact, este o sursă de clorofilă, ne îmbunătățește digestia, are rol antioxidant, deci puteți să o folosiți tot așa pe o perioadă, eu zic că de 30 de zile maxim, după care schimbăm produsul.
Bun, hai să continuăm discuția, Ruxandra, pentru că... Nu vrei că... să ne oprim la 40 de ani? Ar fi bine. Ce frumos ar fi, am trecut de mult. Acum îmi spui dacă puteam să ne oprim. Era bine, da. Era bine, dar nu se poate, așa că hai să înaintăm un pic la 50, vârstă. Care încă e o vârstă foarte, de fiecare dată. Știi, pe măs, când ești tânăr, te gândești 50 de ani, ești deja bătrân, pe măsură ce te apropii, zici, a, nu, 70 de ani e și tot așa. Corect. Eu când am împlinit 50 de ani, eram la clinică, toată lumea vrea să mă aniverseze și eu plângeam pe rupte. Deci a fost după care am depășit pragul, m-am simțit foarte bine și am zis, ia să profit eu de această vârstă. Ce înseamnă 50 și după? Înseamnă echilibru, maturitate, nu te mai poate nimeni da așa ușor peste cap, ești foarte stăpân pe ceea ce faci. Avem nevoie în continuare noi ca femei de atenție, de iubire, mai mult decât oricând, să știți, pentru că dacă până acum totul s-a axat pe soț, pe copii, acum este momentul când ne gândim dar noi, pentru că pe măsură ce înaintezi în vârstă, viața ți se pare tot mai scurtă, ai tot mai multe, ai vrea să faci mai, tot mai multe lucruri și vrei să-ți găsești timp pentru tine. Eu îmi găsesc timp foarte mult pentru mine, însemnând întâlnirea cu prietenii, ieșirea la spectacole, la ateneu. Deci în acest moment trebuie să ne găsim... Pentru că ai copil mare, Ruxandra. Pentru că am, păi, la 50 de ani, în general, copilul este pe propriile picioare. Da. Și atunci... În general, la mine n-or să fie așa. Atunci pentru că i-am făcut târziu, deci, doamnelor, nu așteptați prea mult. Nu contează oricând este bine să-i, da, faci. Corect. Dar vine momentul când ai mai mult timp pentru tine și așa ar trebui să fie. Și 50 de ani, în general, este etapa de menopauză. Deci știți că pe nu e etapa patologică. Asta vreau zic, nu trebuie să ne speriem. Unele doamne au niște simptome oribile. Dar în jurul cărei vârste? Pe la 50, teoretica spune între 50-55. Nu e bine nici după, că înseamnă că e o problemă. Între 50-55 de ani se instalează menopauza fiziologică la femei. De unele au intrat și mi-au spus, nici n-am simțit. Oh, alte bine. Pe săracele au niște probleme. Bufeuri, la acelea curge transpirația, că le e rușine să se ducă la servici. Insomnie, anxietăți, neliniști, dureri de cap, palpitații. Deci toate pot apărea, dar pot fi tratate. Să știți că există o paletă extraordinară, iar plantele merg așa de bine pe tulburări hormonale și pe menopauză. Doar să știi pe care să le iei, da? Deci să reglăm. Nu mai avem ciclu, nu mai avem estrogen, progesteron, poate avem mai mult testosteron. Putem să le reglăm. Avem plante pentru toate, avem extracte naturale care ne ajută. Important e să nu privim această etapă ca pe un baubau, ca pe ceva patologic, pentru că nu este. Dar avem nevoie de înțelegerea celor din jur, asta este clar. Înțelegere, susținere. Exact. Da. Iubire, dragoste. Știi cum e? Seneca a zis, dacă vrei să iubești, să fii iubit, iubești. Da, frumos. Bun, și mai înaintăm în vârstă un pic? Da, după aceea, după 60-65, vrem sau nu vrem, organismul începe să se degradeze, să îmbătrânească. Pielea acum se mai poate face, deși să știți că după mine este penibil ca la 60-70 de ani fața să-ți arate ca la 20, se vede iar gâtul, mâinile care strădează vârsta să fie ale de vârstă reală. Deci haideți să păstrăm un echilibru și ridurile sunt... Bine, au apărut tratamente acum și pentru gât și pentru, și pentru mâini. Da. Tot, da, acidul hialuronic, okay, ne salvează. E foarte bine, nu? Și eu sunt... După o anumită vârstă, când putem îmbunătăți, să faci, de ce să retușuri? Nu, sigur, de ce să, nimănui convine spune, vai, dar ce bătrână arăt, să fim serioși. Dar acum să știți că viața se schimbă puțin, pentru că dacă până acum recomandam să mâncăm de toate, respectiv și lipide și carbohidrați sănătoși, proteine, proteina animală ar trebui puțin să fie mai scăzută, este clar, pentru că sunt și bolile acelea degenerative, vrem, nu vrem, marea majoritate au probleme cu articulațiile, iar aciditatea creată de această carne nu ne face bine, organismul încearcă să compenseze aciditatea extrăgând calciu, care e alcalin, din oase și atunci ajungem la probleme. Apare osteoporoza, osteoporoza și doamnelor, totdeauna când ați intrat la menopauză în primul an, faceți-vă un test de osteoporoză, DEXA, e foarte important să știm de la ce plecăm. Bun, iată ne scrie și Mariana Vasile, bună ziua, antitiroidita în tiroidita Hashimoto este indicată, dar nu îmi spune ce. Indicată ce?
în tiroidita Hashimoto, care este o boală autoimună. Da, și să este știți indicat că sunt indicate, sunt indicați antioxidanții, seleniu, dar depinde de tiroidită. Sunteți cu hormon normal sau sunteți într-un grad de hipotiroidie? Deci tratamentul contează foarte mult. Să sperăm că o să analizele revină, da. Doina Klim, te salutăm și te îmbrățișăm cu drag. Spune Doina, iată, felicitări pentru emisiune. Mulțumesc mult, dragi doamne. Mulțumim și Doinei că care ne este urmărești. Rămâne o tânără doamnă. Așa este și foarte drăguță. Exact. Dar, într-adevăr, deci Doina, care este o prietenă de-a mea din copilărie, este de vârsta mea, de la un anumit moment a trecut, a devenit vegetariană, s-a apucat să gătească în casă și face foarte multă mișcare. Merge în fiecare zi. Uite că te întreabă Doina, dieta lacto-ovo vegetariană, da? După 50 de ani, pro sau contra? Pro. Absolut. Deci după pro. Anumită foarte vârstă bună. Renunțăm nu la carne. Nu trebuie să mâncăm carne. Dacă mâncăm un ou ușor de țară, brânză, iaurt, mai mâncăm și pește din când în când, când vrem, este absolut ideal. Ideal, da. Bine, Maria Larisa Ionescu, în legătură cu menstruația, am mers la medicul ginecolog, diagnosticul a fost pus de anexită netratată, mi s-a recomandat ketonal supozitare, în timpul menstruației augmentin, o timp de o lună de zile, între 5 și 7 zile, luna a doua nolicin și luna a treia zinat. Problema este că am aceleași dureri pe care le aveam înainte de începerea medicamentației. Ce îmi recomandați să fac? Vă recomand, deci anexită netratată. Vă recomand o consultație. Dacă vreți terapie naturistă, trebuie să vedem analize. Există antiinflamatorii de tip curcumină, foarte bune, foarte bune cu acțiune antiinflamatorie. Există antibiotice cu acțiune naturală, dar trebuie văzut exact despre bun, o salutăm și pe Raluca Elena Mușat, care spune, la vârsta de 26 de ani, ce dietă de slăbire și detoxifiere îmi recomandați după două nașteri? Iată, felicitări, o mămică foarte felicitări, tânără. Felicitări, depinde dacă... Depinde câte kilograme aveți în plus, depinde, aceste kilograme sunt corelate cu picioare umflate, reținere de apă, da? Cu unde s-a depus grăsimea, abdomen, depinde de foarte multe. Vă recomand exact ce am spus, o dietă care se bazeze pe principii alimentare, proteine de calitate, lipide sănătoase, carbohidrați cu eliberare lentă de tip cartof dulce, orez integral, dar vă recomand, la vârsta aceasta puteți slăbi foarte ușor prin mișcare. Este foarte important. Bun. Luați spirulină, clorela, orsul verde. Vă ajută foarte mult. Mulțumim pentru sfaturi, Ruxandra. Știu că sunt multe de povestit, dragile mele, dragii mei, că ne-ați fost alături, ne-ați și scris și mă bucur că s-a întâmplat așa. Ai promis, Ruxandra, că într-o altă ediție o să discutăm și despre domni. Absolut. Astfel încât să ne fie bine. Pe doamne le sfătuiesc, iubiți-vă, iubiți-vă așa cum arătați, simțiți-vă bine în propria piele, pentru că de fapt asta este secretul sănătății și tinereții. Îți mulțumesc, Ruxandra, pentru sfaturi. Îți doresc o primăvară minunată, să rămâi sănătoasă, voioasă. Mulțumesc, așa să fie pentru toată lumea. Să fie pentru toată lumea și să ne revedem aici la Ziarul de Sănătate. Dragile mele, dragii mei, să aveți o primăvară minunată. La mulți ani pentru ziua de mâine, că este ziua noastră, să fim răsfățate, iubite și nu doar mâine, ci tot timpul anului. Exact. Să vă fie bine și să ne reauzim, ne revedem aici la Ziarul de Sănătate. Noi vă așteptăm. Pe curând, numai bine!